Skin Toolkit for Minecraft. Facem skin-uri. Asta e foarte tare. Uitați ce skin-uri am făcut eu. Din păcate ăștia două sunt duble. Ăsta și cu ăsta. Ăsta, da, și cu Slenderman. Slenderman, Messi, un puștan, ăla din caracterul din GTA San Andreas, tot așa. O broască țestoasă, un polițist, un doctor. Bine că nu e așa cum pare. Doctor, uitați cum nu e cum arată aici. Și un Enderman. Uitați aici foarte multe, dar trebuie cu bani de pe această aplicație. E cam greu să faci bani pe această aplicație. Haideți să facem un skin. Facem un skin cu Chica. Cu ăla din Five Nights at Freddy's care scrie Let's Eat pe el. Bun. Așa, desenăm tot corpul cu galben, că doar e galben. Sau-l facem pe Golden Freddy? Nu, las așa. Let's așa. În fine, nu m-am încadrat în... What the... Man. Chica. În fine, nu pot să scriu Let's Eat. Da. Sau să încerc. Let's eat. Așa. Eat. Așa. Ai, că am reușit. Uitați. Let's eat. Fața eu fac așa. Ochii o să-i fac mai negri, că Chica cu Freddy ceilalți n-au ochi. Normal sunt păpuși bântuite, cum se spune. Iar indiferent, nu ne e frică de babau. Aplicația asta. Bați-mi aplicația. Așa. Poftim? Ce zici? Ia calculatorul la masa asta, adică copiii ăștia fac alea, astea. Acum fac. Acum le fac pe toate. Va dura o țăr să facem skin-ul, dar... Ce să zic? Nu, n-am fost, nu mai trebuie.
Poftim? Hai? Păi da. Așa. Păi da, l-a pus să facă flori acolo. Eu dacă mă duceam, ce să fac acolo? Și uitați că Păi da. iese acest Freddy's. Da. Mă gândeam că nu Pun va mai mult ieși. pe părinți să le facă. Păi nu, dar putea să le facă ea pe parcurs, acolo, cu copii. Nu? Ce fac, mă? Mă bat. Uitați așa. Dai-mi mine, mă? Bă. Hai. Na. Aoleu. Ce bă că mă strângă, mă? Aoleu. Hai, ce cum? Skin-ul ăsta, văd că ne iese binișor. Da, nu-i greu, scrii let's eat și așa. Pe la vrăjii, cred că o jumătate, mă. Scrieți let's eat și nimica toate, colorați cu galben. Nu te duc, că nu pot. O să vă mai spun la sfârșitul videoclipului cum se numește această aplicație. Te rog, sunt cu minte. Ești. Așa. Chețelul, părinți. Promit că sunt cu minte. Că nu te mai cred. Hai, uite. Ba, nu. Nu te mi găseau ăsta jos. Așa. La gât. Hai, te rog. Stai să vorbești cu mami, lasă-mă. Mai mă trage de probă. Taci, Tom. Stai că mi-l rup. Stai, acum n-am timp de tine să te hrănesc. Stai cum? Așa, let's eat. Ce vede mami că nu ești cu minte, vezi? Așa. Până nu. Așa. Așa. Let's eat și uitați skin-ul lui urâtul ăsta. Amen. Uitați-l. Vă urez o vizionare frumoasă. Până pe episodul următor vă urez o zi frumoasă. Nu. Pa!